Niște înjurături de la calardeal, mă, no, ține să vezi. Băga mi-aș pula în gura ta, de curvalău și trancalău penal ce ești. Fută-te Dumnezeu și înjeri de pe cer astăzi și nu mâine. Trancalău de la ficheu, mă. Bage și-ar bunul Dumnezeu pula în gura ta aia scârbosă. Fute-te artăzi dierni să te fută în mormânt când te întorce într-o rână în parte în cealaltă. Mâncau ardierni din tine tătătă să lase copșeu tătătă așa, nică. Băgați-ai râmena și înghițâle-ai cu flegmă cu tăt. Mâncau-ai bună dimineața numai ghețe din farfurie nespălată. Fute-te-ar Dumnezeu să te fută în gură, da așa, pe șcarpă. Baș pula în Dumnezeu cui te-o dumnezeit astăzi și nu mâine, căpcecăș! Și una grea de tot. Fută-te Dumnezeu cu Hristosul scos. Fută-te măta în gură să te fută de curvă ce ești. Băga și-ar dracul indicul la tine în chizdă. Fut pe tine și pe măta cu cizda aia nespălată. Râniu-ai la porci până-i crăpa. Băgau-ai o tavă la măta în iasle toată noaptea. Mâncați-ar câinii de curvă. Futuți-o blocul și doștile din care au făcut măta sicriu pentru ticuto. Îngheau ardierni în inima ta, mă. Îngheau ardierni la tine în gură. Ă, mâncau-ai toată viața ta numai râme cu muștar. Fută-te-ar tăți sfinții și arhanghelii din cerul să te fută. Băgați-ar dracu stini în gură și în cur. Și cea mai tare. Fută-te Dumnezeu! Alo, it vagyok. Alo, dar ce faci, mă? Jaj, tu ești, măi? Măi, pizdă, dar păi tu mă închizi în nas, măi, fraiere, că te fut în ureche, măi. Da, s-o întrerup, mă, nu știu care bai aici, măi. No, bine, amu, scoate-te. No, fii atent aici, măi, pulă verde. Am pregătit aici berea la frigider. Dacă până mâine nu ești la Debrecen, te muzi din oraș, măi, fraiere, ai înțeles? Dar nu pornește mașina, mă. Fut-o Dumnezeu mașină. Ai mașină, măi? Tu nu poți mere nici să te caci cu ea, măi. Fut-o Dumnecat, no, treaba ta. Eu mă pula și... Alo! Nu cred, mă, nu cred! Cristoase! Dacă nu îți vine să-ți bagi pula, atunci îți vine să înjuri. Dar când vrei să vorbești la Ungaria, alege-l pe RDS, pentru că RDS îți oferă tarifele cele mai mici la stațiile de emisie-recepție. Alege RDS ca să nu fii pielea pulii în parohie. Nu fi bouvagon. Conectează-te! Fotos Dumnezeu, mătii!